1 kilogram de ciolan de porc afumat sau de șira spinării, o ceapă, o lingură de orez, o lingură de tarhun, 2 linguri de smântână, un gălbenuș de ou, o lingură oțet. Știi de ce mi-aduc florile aici? Că nu simt ca la închisoare și dacă mi-aduc florile, altfel, parcă sunt în grădină, știi? Și psihicul e altul.